Salutare oameni buni și bine v-am regăsit la un nou episod. Da, știu, am o voce foarte ciudată pentru că am răci și eu, e iarnă. Și da, după cum vedeți și în titlu, astăzi am să vă arăt cum să nu mai aveți lag pe Minecraft. Pentru că știu că din versiunile 0.17 sau 0.16, mă rog, este un lag foarte mare, așa că eu mi-am pus 0.15. Versiunea de Minecraft și uitați, cam așa arată un lag pe care toată lumea l-a avut și cred că îl are. Lagul de Minecraft Pocket Edition. Și acum am să vă arăt niște setări. Dăm la opțiuni pentru joc. Și da, avem ultimul punct. Aici avem, nu știu exact cum se citește, luminozitatea. Asta ar trebui să fie cam pe la jumate. Și la render distance, cât mai mică. Deci el e așa, voi îl dați așa. Fovul cam egal cu GUI-SCALE. Deci ăsta voi îl veți avea așa. Îl dați pe medium. Aici toate astea de jos trebuie dezactivate. View Boring, Beautiful Skies, tot dezactivat. Și stați că l-am închis din greșeală. Când jucați, dacă nu jucați multiplayer, ar trebui să aveți netul dezactivat, Bluetooth, deci totul trebuie să fie dezactivat. Și vedem că nu mai am la fel de mult lag. Dar acum vreau să vă arăt niște setări. Deci umblați la setări. Și dați unde scrie despre telefon sau despre tabletă. Aici aveți numărul versiunii. Dați de vreo 5 ori, dar eu deja am dat, așa că nu mai e nevoie. Și o să vă apară aici opțiuni dezvoltator. Când, după ce ați dat de 5 ori pe numărul versiunii, acesta va fi activat. Și aici vă duceți la scară animație fereastră. Pentru a nu mai avea lag, puteți să dați animație la scara 0,5x. Cel mai bine ar fi așa. Le dați pe toate. Scara durată animație la scara 0,5. Forțați redarea cu GPU. Asta trebuie să fie activată. Și forțați MSAA4X și asta trebuie să fie activată. Și astfel nu veți mai avea deloc lag pe Minecraft, sau cel puțin mai puțin nu veți mai avea la fel de mult. Și după cum vedem, merge mult mai bine. Față de cum era cu lagul acela. La mine se vede tot în destul de mult lag pentru că își filmez. Dar la voi vă va apărea mult mai redus lagul. Aproape chiar deloc. Deci acestea au fost setările. Sper că v-a plăcut acest videoclip și v-am ajutat. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!